ziua! Numele meu este Monica Sâmpălean, sunt nutriționist dietetician, iar astăzi o să vă vorbesc despre abordarea mea în calitate de specialist al unui caz de anorexie nervoasă. Voi face referire la o pacientă în vârstă de 23 de ani cu care am început colaborarea în 2018, la vârsta de 18 ani, la câteva luni după ce a ținut o dietă hiperproteică pentru scădere în greutate. Drumul parcurs de această pacientă a fost unul plin de urcușuri și coborâșuri. Frica de mâncare, dificultatea de a-și accepta propria imagine, sentimentul de vinovăție după fiecare masă și tendința de a-și reduce mereu porțiile de mâncare au fost doar câteva dintre provocările acestui caz. La momentul primei consultații, pacienta avea 36 de kilograme la 1,55 m, adică un IMC de 15, 3 mese principale, fiecare cu durata de aproximativ o oră, suferea de constipație, anemie, amenoree, durere abdominale și hipotermie. Cu ce am început intervenția nutrițională? Am crescut gradat aportul caloric cu aproximativ 30 de calorii pe kilogram corp pentru a evita sindromul de realimentare. Am introdus 5 mese în cantități mici și o băutură cu densitate calorică mare. Am redus cantitatea de apă pe care o consuma în timpul meselor și, bineînțeles, am redus treptat durata fiecarei mese, ajungând de la o oră la o jumătate de oră alocată meselor. Am ales pentru început mâncăruri mai ușor de consumat, supe, creme, smoothie-uri, mâncăruri de legume, piureuri, așa să vă gândiți că totul a decurs ca într-un proces de diversificare clasică. Primele 6 săptămâni au dus la o creștere a greutății, de la 36 la 38 de kilograme, pacienta menținând această greutate timp de un an. Desigur, nu era rezultatul pe care ni l-am dorit, dar ne-am aflat în situația în care nu găsea terapeutul cu care să rezoneze, iar creșterea în greutate îi crea o stare de anxietate foarte greu de gestionat. Și chiar dacă colabora cu mine în calitate de dietetician și cu medicul psihiatru, care desigur i-a dat un tratament corespunzător, aceste eforturi nu au fost suficiente pentru că avea nevoie de un suport suplimentar. Prin urmare, ne-am mulțumit în decurs de un an cu această menținere a greutății și ne-am bucurat că nu a fost vorba de o scădere. În toată această perioadă îndelungată de menținere ne-am văzut la controale unde am făcut educație nutrițională pentru a reface relația pacientei cu mâncarea, care desigur era deficitară. Și întotdeauna am încurajat-o să-și adreseze întrebările cu privire la nutriție, să mi le adreseze mie în timpul controalelor și să nu caute pe internet. Asta a funcționat o perioadă și am reușit să lămurim foarte multe lucruri legate de nutriție, pentru că a avut curajul să se deschidă și a avut încredere că nu o voi minți, că îi voi da un răspuns corect. În afara acestor controale, am încurajat-o să caute rețete, să ajute la prepararea lor și construiam împreună meniul pe 2-3 zile în avans. Asta pentru că nu doream eu să îi impun să mănânce ceva anume, ci căutam mereu să o implic cât mai mult în acest proces. Să nu fie în situația de ok, mănânc ce-mi dați, ci să fie puțin mai deschisă și cumva împăcată cu fiecare schimbare pe care am făcut-o de-a lungul acestui proces de recuperare. Pe perioada pandemiei a ajuns la o greutate de 60 de kilograme, moment în care am reluat consilierea nutrițională, iar în decurs de câteva luni a ajuns la 46 de kilograme, greutate pe care o menține de un an. Iar drumul nostru, cred eu, nu se termină aici, dar am evoluat destul de frumos, zic eu. Este foarte important ca abordarea unui caz de anorexie nervoasă să fie una multidisciplinară.
Adică este nevoie pe lângă medicul curant de un psihoterapeut și de un dietetician, iar comunicarea dintre acești 3 sau mai mulți specialiști este important să existe, să fie acolo și să fie una productivă, pentru că pe mine personal m-a ajutat în toate cazurile în care am lucrat să adun cât mai multe informații despre acel caz pentru a institui o terapie nutrițională eficientă. Bineînțeles că lucrând deja de aproximativ 5 ani cu cazuri de anorexie nervoasă, vă pot spune că nu există nici măcar 2 evoluții la fel. Iar acum, făcând un rezumat, rolul nostru în calitate de dieteticieni este acela de a ține strâns legătura cu specialiștii implicați, de a oferi suport în procesul de realimentare și atingerea unei greutăți optime, de a face educație nutrițională și, nu în ultimul rând, rolul nostru este acela de a nu renunța la pacient atunci când rezultatele nu sunt așa cum ne dorim.